Este cel mai mare proiect de colaborare din lume pe tema renovării clădirilor cu principii sustenabile, eficiență energetică și responsabilitate față de mediul înconjurător. Build-Upon este un proiect european desfășurat de 13 consilii pentru clădiri verzi din toată Europa și Consiliul Român pentru clădiri verzi și se presupune ca până la jumătatea anului să aducă o serie de recomandări referitoare la strategia națională de reabilitare. Până la jumătatea anului vor avea loc o serie de workshop-uri între principalii stakeholderi, de la reprezentanții ai guvernului, ai mediului de afaceri, ai universităților și reprezentanții asociațiilor de locatari, care până la urmă sunt unii dintre principalii beneficiari ai acestui program, care presupune că ar trebui să avem clădiri mai bune, mai sănătoase, mai sigure, mai eficiente energetic, mai confortabile și care să-și producă energia într-o măsură cât mai mare. Workshop-urile vor avea loc în București, în Cluj, în Timișoara și în Craiova. Și sperăm noi că la final vom avea o strategie națională pentru reabilitarea clădirilor care să fie implementată și să aibă efecte pozitive pentru locuitorii României. Acest proiect în următorul an se va axa pe organizarea unor ateliere de lucru care nu vor fi doar niște simple conferințe, ci vor include sesiuni participative de consultare publică în parteneriat cu Ministerul Mediului și vom continua acest parteneriat existând suport din partea lor. Vom organiza periodic aceste sesiuni tocmai pentru a avea feedback din partea tuturor actorilor și a contribui la aceste politici participative. RenoWiki este o platformă de knowledge sharing în care exemplele de bune practici din celelalte țări ne pot inspira, se pot introduce exemple proprii. Este o platformă de comunicare, de dialog cu actorii implicați și o puteți găsi pe site-ul nostru buildupon.eu. Și considerăm noi că cel mai important rezultat al acestui proiect este o viziune comună. Dacă la sfârșitul următorului an, când România va prezenta noua strategie la Bruxelles, vom avea o viziune comună a tuturor actorilor din România, care se va traduce într-un angajament ambițios al lor și un set de recomandări pentru autoritățile guvernamentale. Guvernul și ministerul pe care îl conduc își propune o nouă abordare, care să ofere oportunitatea de a aduce îmbunătățiri substanțiale pe termen scurt și nu numai. În același timp, această abordare trebuie să stabilească un format potrivit pentru o dezvoltare echitabilă, eficientă și benefică pentru cetățeni, natură și generațiile viitoare. Pentru a veni în sprijinul acestor principii și pentru a stimula implementarea lor la nivel național, anul acesta, că vorbeam mai devreme că nu ne limităm doar la viziuni, ci și la lucruri foarte aplicate, anul acesta, din Fondul de Mediu, deschidem o linie de finanțare dedicată clădirilor verzi sau caselor verzi, dacă vreți. Poate unii dintre noastre știți că a existat un program Casa Verde la Fondul de Mediu, dar în 2011, de atunci nu s-a mai întâmplat nimica, deci noi îl revitalizăm după 5 ani, dar nu ne limităm doar să revitalizăm un program existent în trecut și care de altfel s-a bucurat de destul de mult succes, ci vrem să-l dezvoltăm mult mai mult într-un concept mai larg care să includă toate principiile pentru o casă verde și o casă ecologică. Casa verde clasică, ca să-i spunem așa, cea care a existat și în 2011, finanța instalarea sistemelor de încălzire care utilizează energie regenerabilă, inclusiv înlocuirea sau completarea sistemelor clasice de încălzire pentru persoanele fizice și juridice. Există încă o serie de contracte semnate la vremea respectivă și pot să vă spun că sunt alocați în jur de 44 de milioane de lei pentru finanțarea și finalizarea acestor contracte. Însă, după 5 ani, reluăm Casa Verde în 2016 și pe lângă sistemele de încălzire care utilizează energie regenerabilă, vom finanța și investiții care utilizează materiale de izolație ecologică, cum ar fi cânepa, lână sau vata bazaltică, sisteme de acoperișuri verzi, aici nu avem chiar un acoperiș, dar avem un perete verde, sisteme de eficientizare a consumului de resurse și sisteme de iluminat ecologic.
Beneficiarii acestui program vor fi persoanele fizice, asociațiile de locatari, instituții publice, școli, spitale și universități, iar acest program integrat, căruia eu îi spun Casa Verde Plus, plusul venind de la aceste noi elemente, va avea un total de în jur de 150 de milioane de RON. Deci pentru înlocuirea sistemelor de încălzire vor fi în jur de 95 de milioane de RON, iar pentru aceste elemente noi de acoperișuri verzi, de izolație, în jur de 45 de milioane. Am încredere că rezultatele acestor discuții vor deveni fundația pentru construirea unui concept integrat al clădirilor verzi în România. Există o dezbatere publică în stil World Cafe, Town Hall, începând de la ora 2, voi fi și eu prezent acolo un pic la început. Totul se transmite pe internet și eu sper că multă lume știe deja de acest lucru și că vor putea participa activ la discuții, pentru că pentru noi este important să înțelegem feedback-ul cetățenilor pe acest subiect. Reprezentant al Ministerului pentru Consultare Publică și dialog civic, cred că putem înțelege de ce este important dialogul pentru România, de ce este important o cultură a transparenței și de ce este important să pozitivăm mesajele, să vedem ce putem face împreună. Au participat la workshop-ul nostru reprezentanții din alte țări care ne-au prezentat inițiativele lor din sectorul financiar și din domeniul conștientizării și informării pe tema renovării. Acestea fiind principalele bariere care au fost identificate și cu grupul nostru de lucru, de actori implicați, pornind de la proprietarii de locuințe, companii, reprezentanți ai autorităților, universități, ca fiind barierele pe care ar trebui să ne axăm în abordarea strategiei viitoare și mai ales în planul de implementare al acesteia. Astfel de inițiative avem însă și în România. Inițiative precum reducerea impozitului pe clădirile verzi și programul Green Mortgage, ipoteca verde, sunt inițiative de succes pe care România le va prezenta ca bune practici celorlaltor consilii prezente în proiectul nostru. The Romanian building renovation strategy has been recognized by the Commission as one of the best ones. And so absolutely right at the beginning, and we put this very, very deliberately, phase one is to identify who the stakeholders are, who needs to be part of that process. And last time round, again, we did have a stakeholder engagement, but now I think we have this fantastic opportunity through the build-up on, through the Horizon 2020 programme, through all the events that Monica has mentioned, to engage very much more actively and to have a real engagement and input into the strategy, which must be renewed every 2 years. And what is the level of ambition? At the top here, we have a path which goes to 2050, but mainly this is shallow renovation. Really, we need to be one that goes very quickly towards deep renovation and nearly zero energy building. So that's the horizon, the trajectory. We can't get there in 1 year or 3 years, but we need to get there within a period of time so that all renovations ultimately will achieve the maximum level of savings and then the maximum level of benefits to the householders, to the businesses that are occupying these buildings. There's a lot of numbers on this slide, but the key point here is show that if we carry on as we are, we will achieve only 8% savings. We can achieve 60% savings if we are ambitious, and of course at various levels in between. I see so many times where you see a strategic document that is just produced because the Commission requires it or this authority wants it, and then it sits there and nothing happens. The main thing is that it needs to be implemented. And you can see Romania was the third best strategy, which is a fantastic achievement, and I think that's thanks to everyone who was involved. But again, it wasn't perfect, and there were some recommendations. So the Joint Research Council said for Romania specifically, we need to look for technical opportunities and to help the authorities about what are the specific solutions. We need to help developing the ESCO market, which is maybe not quite where it needs to be. And we need a clearer timeline of implementation. So these were the 3 recommendations. What I am here to talk about is money. And frankly, those of us in the renovation community, the refurbishment community, need money.
Actually, more accurately, we need investment. And let me just stop here and just make sure we're all on the same page. Does anybody here in this room or online believe we don't need more investment into the renovation market? Please, quick show of hands. We have plenty of money and investment going in? No? All right, great. We're all on the same page then. We desperately need more investment in the renovation market here in Romania and across Europe. And how much do we need? Well, if you looked at Dan's study that he just talked about, and you looked at those numbers that he projected about the amount of money that we're going to need just in Romania to meet baseline goals or to meet really ambitious goals for renovation, you have these numbers up here on the screen. And that's a whole lot of lei to be looking at and to be rolling out. That's a whole lot of investment we need if we're going to be meeting any of our targets for renovation in Romania. And ladies and gentlemen, I got to be honest with you, that money is not going to be coming from the government. No government, Romania, Brussels, United States, anywhere else, is going to be able to deliver that kind of investment for the renovation market moving forward in a consistent manner. Fundamentally, we're going to have to be getting private national banks involved and international institutions to be supporting those national banks to be able to bring the capital in that we need in order to be able to reach our renovation targets. So just to start off with, some of the terms that we're going to be looking at here. I'm not going to focus around traditional procurement, which is basically where a client employs a contractor to basically take on either design and the building, or to do both at the same time, the D&B, design and build contracts. I'll be focused more around the other four things that we can see up in the slide there as different options that can be used in terms of financing retrofits, and particularly green retrofits in buildings. So we'll look at design, build, finance, operate, design, build, finance, and we'll also look at ESCOs, energy supply companies, and also LAVVs, local asset-backed vehicles. So lots of municipalities are cash poor, but they are asset rich. And how can they look at their whole portfolio and get the greatest benefits out of it? So that can they do any portfolio rationalisation? Are there any areas of the portfolio that are underused and they're not using those assets to the best cost advantage that they could do? So it's looking at the authority bringing in these assets. It's looking at the private sector bringing in their skills and their know-how and their project experience to set up a joint venture. And then that joint venture works over a period of time. Usually that contract lasts 10, 15 years with an opportunity for an extension to retrofit and develop new projects owned by that local authority. There is no many projects developed in terms of energy refurbishment, and in this case we have developed a project which has been innovative and has bring many ideas and new concepts to the municipality to impulse and to create a new new programs and new ways of refurbishing the public and impulse the private residential buildings in the city. Today I'm gonna tell the story of a social reality of an energy refurbishment in Malaga. This project, I'm gonna just introduce 5 key aspects we have developed during the project, which are quite logical. Every project should start by initial diagnosis and social study. Without this, knowing the history of the buildings, their neighbors, how they live, what are their needs, which are the expectations, and which are the capacity for investing or to support the project. Of course, the second point could be like a participative group in order to involve them since the early beginning in the project for the designing and co-designing of the solutions.
In Latvia, flat owners and NGOs and constructors didn't understand what is energy efficiency and why they need to renovate their houses. About what is energy efficiency, why you must take about your house, what is your responsibility, your flat owner's responsibility, and what is your rights. Proiectul mizează pe sinergie și pe colaborări între actorii care pot contribui și sunt interesați la a face ca strategiile de renovare profundă să fie efective. Pentru România cred că este ceva nou și inovant, pentru că această colaborare nu se petrece de la sine și se pare că nu este deocamdată nici măcar programată. Deci e un pas foarte, foarte important de a face să se întâlnească cei care au roluri în existența și mai ales implementarea unor astfel de strategii. Cred că România se poate schimba numai dacă acceptă cu brațele deschise. Deci așa preia ideea, o înțelege și înțelege mai ales importanța ei, pentru că altfel ușile rămân doar întredeschise. Mi se pare un proiect ambițios, dar mi se pare și o competiție între țările europene și felul în care știu fiecare dintre ele să asimileze o astfel de idee și cred că noi românii ar trebui să fim interesați de a câștiga o astfel de competiție. Proiectul Build Upon este finanțat prin fonduri europene prin programul Orizont 2020. We all belong to communities. Our local communities, our sports clubs, our families, our workplaces, and more. At the heart of our communities are the places where people come together. The places where live, learn, work, and play are fundamental to our quality of life and the strength of our communities. We believe that our buildings can be better than they are today. Build Upon aims to build a community. A place for us to come together. Our mission is to work with you. To co-create ambitious national strategies. To improve our existing buildings. Your community spaces. Our interest is lowering the amount of energy used by our buildings. To make them more comfortable for you. So that they are better for our environment and cost less to run. However, we've realized that this is a part of a much bigger story. One in which we all have a role. We want you to join us. And realizing the full potential of our buildings. To be places that nurture and protect our families. Places that enable business. To achieve extraordinary results. Places that connect our communities. Places that make us great.